Bună ziua, dragii mei! Aceasta este călmăcirea pentru cei din Zodia Taur pentru luna iunie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de călmăciri. Taurii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un taur, vom începe cu energiile curente generale să vedem cum vă veți descurca în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, taurii doresc să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna iunie. Vom vedea unde este focusul și ambiția voastră în această perioadă. Ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Energia curentă generală pentru taur avem asul de spade. Deciziile importante se vor lua în luna iunie. Vedem cum un taur tranșează anumite lucruri din viața sa. Comunicare, claritate mentală. Oricât de greu v-a fost până în această perioadă să aduceți lumină într-o anumită situație din viața voastră, în această lună veți lua decizia. La fiecare, bineînțeles, va fi altceva. Poate trebuie să eliminați ceva din viața voastră, poate trebuie să faceți o schimbare, o acceptare, o iertare. Depinde de ceea ce se întâmplă în fiecare situație, dar eu voi da astăzi mai multe scenarii, așa cum fac de obicei, iar voi trebuie să urmați povestea voastră, luați numai ceea ce se potrivește pentru voi, pentru că nu avem cu toții viețile la fel. Asul de spade, iată, ne arată cum sunteți hotărâți să aduceți lumină în ceea ce vă preocupă pe fiecare. Vedem o victorie, dar pentru ca să aveți această victorie, probabil că trebuie să tranșați anumite lucruri, să faceți o curățenie în viața voastră. Moartea în poziție răsturnată ne arată o ușă pe care probabil ați închis-o cândva în viața voastră, definitiv și irrevocabil se redeschide. Oare ce anume revine în actualitate care voi ați crezut că este definitiv și irrevocabil încheiat? O elucidare într-o situație care poate în trecutul vostru nu a avut soluție. Sau poate cel puțin așa ați crezut voi că nu are o rezolvare. Iată, această situație reapare în actualitate și rezolvarea este foarte clară de data aceasta. Este vorba de iubire, este vorba de o chestiune materială, poate la unii dintre voi, o chestiune de familie, ceva care ați îngropat în trecutul vostru și nu v-ați mai gândit la acest lucru o perioadă pentru că nu ați avut claritate mentală, se redeschide această portiță și bineînțeles că de data aceasta lucrurile vor fi clare. Avem 10 de bâte. Ați cărat această greutate asupra voastră de multă vreme. Oare ce anume v-a frământat? Poate un anumit aspect, nu pentru toți este la fel. Este o greutate legătură cu banii, legătură cu emoțiile voastre. Lăsați-mi comentarii despre ce este vorba. Energiile generale le citim într-un anumit fel, dar voi trebuie să găsiți explicația care se aplică la voi. Ești într-o relație în care ai avut această presiune care a apăsat pe tine multă vreme și în sfârșit găsești acum o eliberare? Ori de ce anume se eliberează taurul prin deciziile sale, pe care n-a putut să le ia înainte și le va lua în această lună? Oare ce anume apasă atât de mult în mentalul și emoționalul tău? Și a venit momentul să ajungi la un final, pentru că această greutate nu mai dorești să o porți. Ai purtat-o, ai îngropat-o, ai aruncat-o într-un colț undeva în emoțiile sau în mentalul tău și acum iese la iveală. Știți cum este omul? Ia toate problemele sale la un moment dat, pentru că nu dorește să se confrunte, le bagă într-o oală și oala o bagă într-o cămară. Și când face curățenie în cămară, ies leghioanele din acea oală. Asta se întâmplă pentru voi. Faceți curățenie într-o cămară a mentalului sau emoționalului vostru și de acolo este ceva care v-a produs o greutate în trecut și veți vedea cum să eliminați această greutate. Ce frumos!
Oare despre ce este vorba? Taurii, ce rămâne la spatele vostru? Wow, o nedreptate, justiția lumească. Poate să fie vorba despre o chestiune legală la unii dintre voi sau o chestiune care a apăsat cu o nedreptate pe mentalul vostru, ori că ați făcut voi această nedreptate sau că cineva v-a făcut-o vouă. Într-un final, veți înțelege despre ce este vorba, probabil, și veți cerceta această chestiune. Oare în ce domeniu al vieții tale este această nedreptate? Nu mi-apare deocamdată o elucidare faptul că este o relație de iubire sau că este la locul de muncă sau că este în familia voastră, poate să aibă de-a face cu un taur care a fost lăsat pe din afară, care a fost lăsat să sufere, să care niște greutăți și el acum este conștient, se trezește mental taurul și își dă seama despre ce este vorba. Și lăsați la spate această nedreptate pentru care poate n-ați avut curajul să vă luptați. A venit momentul să vă luptați pentru a scăpa de acolo. Regele de spade în poziție răsturnată, este vorba despre o decizie care s-a luat împotriva voastră. Regele de spade poate să fie și o persoană. De ce citești Camizea cărți răsturnate? Nu vezi că necad răsturnate? Le văd, dragii mei. Răspund pentru că văd comentariile voastre care sunteți neelucidați și în această privință. Citesc cărți răsturnate pentru că le citesc după metode avansate și astfel îmi permite mie să văd și mai mult în cărțile de tarot. Văd foarte mult în aceste cărți, dar majoritatea dintre voi știți deja. O decizie are de-a face și cu autoritate, un șef, un părinte, un soț, cine știe cine este acest rege. Poate să fie și femeie la unii dintre voi, cine a luat decizia împotriva voastră, dar la majoritatea este ori o autoritate, ori dacă este vorba despre relații emoționale, este un bărbat aici. Dacă tu ești bărbat, poate un alt bărbat a luat aceste decizii împotriva ta cândva și ai stat așa și ai cărat greutatea și ai spus că n-ai ce să faci. Dacă ești femeie, iarăși, poate să fie acesta chiar bărbatul tău, poate să fie un alt bărbat, persoană legală, poate să fie femeie. Dacă e persoană de lege, poate să fie și femeie. Dacă are de-a face cu relații de familie, este bărbat, foarte necruțător. Sau poți să fii tu această persoană dacă în trecutul tău ai luat o decizie care ai știut că nu este dreaptă, și ai rămas cu această decizie pentru că n-ai avut încotro. Poți să fii și tu această persoană. Apare hermitul, cineva care a cărat aceste lucruri în tăcere. Este vorba despre o evoluție spirituală, mentală, în care taurul se trezește și readuce în actualitate această nedreptate și o cercetează. A cercetat-o multă vreme. Ce te frământă, taurule, care ai cercetat multă vreme și nu ai găsit răspunsul și nu ai găsit rezolvarea? Și ai spus că poate niciodată nu vei rezolva și ai îngropat această chestiune. Revine în realitate acum, în mintea ta și vei tranșa lucrurile. Foarte puternică lună deocamdată pentru taur. Se îndreaptă către voi. Wow, din nou avem regele de spade. Cu cine vă confruntați? Ce anume tranșați? Foarte, foarte puternică această energie pentru tauri. Poate trebuie să eliminați din viața voastră pe cineva? Sau să puneți la punct? Sau să spuneți un adevăr? Sau să dați pe față această nedreptate? Să o clarificați? Este posibil ca voi, care nu ați avut puterea să fiți un justițiar, fie că sunteți femeie sau bărbat, să deveniți acest justițiar în această lună? Să prindeți un curaj deosebit pe care nu l-ați avut până acum? Dacă ești tu bărbat, vei lua niște decizii importante. Dacă ești femeie, te vei confrunta cu niște decizii pe care le-a luat altcineva. Regina de cupe, ne cade și femeia și bărbatul. Se va ajunge la o concluzie, probabil satisfăcătoare pentru ambele părți. Dacă e o chestiune legală, iarăși, se va ajunge și aici la un armistițiu legal, ceva, un contract care se va face. Vedem două persoane pe față care vin și discută.
Dacă este vorba de iubire și un bărbat a făcut o nedreptate unei femei, aceasta îl va ierta. Sau va avea o discuție clarificatoare cu acest bărbat. Dacă tu ești bărbatul, poate că va trebui să accepti tu o anumită chestiune de la această femeie. Dacă e vorba de relații, e vorba pe locuri de muncă, vedem cum se schimbă ceva și în aceste decizii. Vedem carul triumfal răsturnat, un blocaj care a fost impus fără voia voastră și care v-a ținut pe loc. Se rediscută acest progres, să spunem așa, acest blocaj, dar ce anume iese la suprafață în viața taurului și se discută aici chestiuni importante. Se vor lua aceste decizii, dar deciziile nu vor rezolva așa cum am bate din palme situația, ci va dura această rezolvare din câte văd. Vedem o femeie care iartă faptul că a fost ținută pe loc și faptul că i s-au pus niște blocaje. Și văd un bărbat care dă explicații. Mamă, dacă nu ți-a dat explicații un bărbat din viața ta, ți le va da. Însă asta nu înseamnă că tu acum probabil vei obține tot ceea ce vrei. Vei mai avea de trecut niște etape, vedem dacă ești femeie, dar cel puțin un răspuns vei primi în această lună, care nu te aștepți. Însă acest bărbat îți va da răspunsul cu sânge rece. Dar vei ști. Este mai bine să știi că drumul va fi lung aici. Nu este un răspuns așa, vai, acum gata, se rezolvă totul. Este un răspuns care te va elucida într-o chestiune ca tu să știi la ce să te aștepți. Dacă ești femeie, dacă ești bărbat, vei ști la ce să te aștepți. La bărbat se întâmplă o schimbare foarte radicală în această perioadă. La femeie se dă o explicație. Ce va ieși din chestiunea asta? Avem 7 de spade, trădătorul. Cine a fost trădător aici? Sau persoana care a făcut șmecherii legale, care a făcut această nedreptate legală, iese la iveală. Clarificare, se prinde hoțul, se dă pe față cine ce a făcut, de ce a făcut, explicații vedem. Mamă, ce lună puternică pentru Taur. 6 de monede, răsturnat, dezechilibrele între ceea ce dai și ceea ce primești. Ori tu ai dat și n-ai primit, cineva ți-a luat-o pe dinainte. Ori poate tu ai luat-o pe dinainte altor persoane și este posibil ca și unii dintre voi, taurii, să fi făcut ceva care vă deranjează din faptele voastre, dar asta mai puțini. Văd că cei mai mulți dintre voi ați avut de-a face cu cineva care v-a făcut acest lucru. Energiile pot merge în mai multe direcții. Dacă ați avut de-a face cu un taur și ați avut o experiență neplăcută, taurul vine și dă niște explicații și niște rezolvări. Asta nu înseamnă că văd comentariile voastre care mai veniți uneori și jigniți zodia și spuneți ăștia din zodia asta sunt așa și așa și așa. Abțineți-vă, pentru că nu toți sunt la fel, da? Poate că unii dintre voi ați trecut prin aceste energii taurii și cineva v-a făcut această nedreptate în care voi ați dat foarte mult și nu ați primit. Și la loc de muncă poate să fie, fost dați la o parte și vi s-au pus greutățile, simt acest lucru în spatele vostru, veți afla aici cine ce a făcut. Este o lună în care ies multe chestiuni pe față în viața voastră. Veți prinde un hoț care a produs o nedreptate și este vorba despre un bărbat din ceea ce văd, regele de bâte răsturnat. Și dacă sunteți bărbați și dacă sunteți femei, este vorba de un bărbat. Dacă această persoană este femeie care v-a făcut o nedreptate, este vorba despre ceva legal, așa cum am spus, afacere. Dar la majoritatea simt o energie masculină. Hoțul este dat pe față, hoțul. Chiar dacă nu aveți ce să faceți foarte mult, dar cel puțin veți înțelege ce se întâmplă aici. Hoțul, cine este hoțul care profită în viața taurului? Cine este? Și de ce i s-a permis acest lucru o lungă perioadă de timp și în ce domeniu al vieții voastre este acest lucru? Voi răspundeți la aceste întrebări în funcție de ceea ce se întâmplă în viața voastră. Haideți să vedem
Ce cu această situație? Ce se află în temerile voastre, Taurii, doiul de monede, echilibru pe care l-ați dorit și l-ați căutat în viață, dintre ceea ce dai, ceea ce primești și ați văzut că anumite lucruri nu au mers așa cum trebuie, vi s-au pus niște blocaje. Nu ați înțeles de unde au venit, veți înțelege în această lună, aveți teamă că nu aveți control asupra anumitor situații, mai ales cele legate de chestiuni materiale. O mare nedreptate a fost în viața voastră, care iese și se elucidează puțin, ca voi în viitor să puteți să luați aceste decizii spre binele vostru. O claritate mentală, dar parcă vă văd, încă mai aveți teamă că nu aveți control asupra situației. Este posibil să căpătați control în această situație, dar mai întâi trebuie să o înțelegeți. Și asta se va întâmpla pentru voi în luna iunie. Veți înțelege despre ce este vorba, cine ce a făcut și cine pe ce poziție este, ca voi să puteți să vă descurcați în viitorul vostru, să evitați anumite persoane. Iată deciziile de a elimina ceva din viața voastră care vă aduce o greutate. În temerile voastre sunt alegerile cu echilibru, șaptele de spade în poziție răsturnată, hoțul pe care îl prindeți și vă întrebați dacă o să scăpați de această persoană. Ce să faceți ca să scăpați de această persoană? Sau poate nu neapărat că este o persoană, poate că este o chestiune la locul de muncă, în care sunt mai mulți implicați aici, o chestiune colectivă în care se produc niște nedreptăți, niște ilegalități, poate la unii dintre voi. Depinde acum în ce situație sunteți. Dar văd că vă este teamă că nu vă puteți desprinde de această situație care vă aduce nedreptate și că nu aveți control. Este doar o teamă de-a voastră, pentru că în această lună veți vedea cu claritate cum stau lucrurile. Taurii, poate că lucrurile au fost în umbră pentru voi și nu ați avut curajul să vă confruntați cu ele, veți avea acest curaj în luna iunie. Este o lună dificilă? Este. Nu putem să spunem că ceea ce se întâmplă este ușor, dar putem să spunem cel puțin deciziile importante, să nu vă mai fie teamă de ele și să vedeți exact lucrurile așa cum sunt. Avem un scurt mesaj care ne sparge această citire. Este pentru cineva care se întreabă dacă să plece sau să rămână într-o chestiune. Are dor de ducă această persoană și se întreabă acum, o să plec sau nu o să plec? Aș pleca pentru că nu mai pot aici. Asta este chestiunea care nu la toată lumea. Asta este un mesaj care ne sparge citirea. După cum v-ați învățat în citirile originale ale Camizei, ne apar aceste mesaje pentru un grup de persoane care se gândesc în același timp la aceeași chestiune. Cei care te gândești să pleci pentru că nu mai suporți într-o treabă. Pentru tine este mesajul. Lasă-ne un comentariu dacă tu ești acela. Avem lumea ce se spune pleacă, eliberează-te și te vei simți excepțional de bine. Da? Dacă te întrebi dacă să pleci, mai ales dacă ai ajuns la o saturație aici și parcă simți că nu mai faci față, pleacă, pentru că te vei dezlega de această treabă și vei avea o nouă ofertă. Pleacă, ți se spune, dacă nu mai reziști acolo, îți va fi foarte bine dacă pleci. Poate trebuie să pleci emoțional, nu neapărat fizic. Deci emoțional, te desprinzi, te eliberezi, îți va fi foarte bine, vei găsi și oportunități noi și vei găsi o împlinire acolo unde vei pleca. Dacă vă plac aceste citiri, lăsați-mi comentarii, dragii mei. Ador comentariile voastre de apreciere, bineînțeles. Dați un like dacă vă place și nu uitați să vă abonați, pentru că este foarte greu să vin aici lună de lună gratis pentru voi. Trebuie să mă duc în altă parte, să muncesc foarte mult ca să fac bani, să supraviețuiesc și ca să mai am și timp și energie pentru aceste citiri. Abonați-vă, iubiții mei, să vadă YouTube-ul că fac și eu aici datoria. Chiar dacă sunteți abonați la 7000 de canale, apăsați pe clopoțel și pentru Camizea, că nu vă costă absolut nimic. Cei care doriți citiri personale, ofer citiri contra cost, bineînțeles, foarte complexe, cu durată și până la 2 ore, și mai scurte și mai lungi, în funcție de timp. Locurile sunt foarte limitate. Mă întrebați cum să ajungeți la mine. Am postat linkul meu de Messenger direct în descrierea videoclipului de mai jos. Apăsați pe săgeată ca să vedeți.
acolo mă găsiți. Nu mă căutați după nume pentru că se plagiază, se fură în acest mediu social, pe internet, dar ca să ajungeți la mine, linkul meu va aduce la mine personal. Haideți să vedem taurii, care vor fi deciziile finale pentru luna iunie și abordarea conștientă pentru voi. Judecata de apoi, foarte frumos, rezolvarea se va găsi, o judecată finală se va face, lucruri care ies la suprafață, care sunt cel puțin mental rezolvate, poate acțiunile vor urma mai târziu, dar mental această claritate a venit momentul să dezgropați ceea ce a fost lăsat deoparte din teamă și de data aceasta veți avea o nouă șansă, se pare, ceva din trecutul vostru. Regina de spade. Avem regina de spade în poziție dreaptă, avem regele de spade în poziție dreaptă. În această tălmăcire, dragii mei, se pare că niște comunicări aici care nu s-au putut face așa cum trebuie în trecutul vostru, se pot face în această perioadă. Cereți răspunsurile pentru că ele vor veni. Aveți acea discuție pentru că va fi clarificatoare pentru voi. Chiar dacă mai vedem niște nedreptăți, ceea ce în viața fiecăruia probabil că există mai mult sau mai puțin aceste lucruri, le veți vedea pe față. Dacă sunteți femeie, voi va trebui probabil să iertați pe cineva și poate chiar să eliminați pe cineva din viața voastră sau o anumită situație sau să-i iertați și le întoarceți spatele. Dacă nu se schimbă, dacă nu se liniștesc, femeia nu va mai permite anumite lucruri, iar și bărbatul va veni, va trage o concluzie aici și va da niște răspunsuri. Bărbatul, vedem, pentru că această femeie le merită. Și regele de cupe răsturnat. În situațiile de relațiile probabil că vor avea niște discuții, chiar dacă sunteți de lungă durată, chiar dacă sunteți căsătoriți, nu se desparte nimeni, nu înseamnă acum că toți taurii se despart sau ceva, dar niște discuții în care femeia cere socoteală, în care bărbatul va da această socoteală, dar ceva îl deranjează pe acest bărbat. Poate femeia este prea insistentă, poate este prea cicăitoare, poate are motivele ei să acuze ceva anume aici. L-acuză pe bărbat de o chestiune, pot să fie lucruri minore. Nu vă gândiți acum că cine știe ce face bărbatul. Și bărbații o să vină să spună, da, ce ai cu noi, Camizeia, de ce ne spui aceste lucruri? Pentru că așa îmi cad în cărți, nu le inventez, n-am nimic cu voi, nu vă cunosc, citesc cărțile. Asta fac, interpretez cărțile, așa ne cad. Că tu ești bărbat, poate că ceva te deranjează, bineînțeles, pentru că nu-ți dai seama de anumite lucruri pe care le faci sau pe care le spui și pentru tine poate să fie cineva care îți face această nedreptate și tu iarăși ești nemulțumit și dorești claritate în situație, dar pentru că mi-apar cele două regine în poziție dreaptă, aici la mine pot să fie și două femei care se ciondănesc, nu neapărat femei și bărbat, și două femei pot să fie. Însă, în relații de cuplu femeie-bărbat, vedem cum femeia cere socoteală și bărbatul i-o dă, dar nu îi convine anumite lucruri. Și mai vedem în alte situații de familie, nu neapărat de cuplu, în care membrii acestei familii vor ajunge să se acuze de ceva anumite nedreptăți care se fac aici și din nou se va aduce pe față, se va face o lumină care cineva nu mai acceptă, vede ce se întâmplă, află, găsește un adevăr, dar vedem cum o parte masculină este un pic mai sensibilă și nu-i convine anumite lucruri, iar la locurile de muncă pot să fie superiorii, persoanele din conducere care nu au fost de partea cui trebuie aici și este posibil să se facă o schimbare la conducere dacă este vorba despre o companie, despre ceva legal, o nedreptate care se rezolvă și un hoț care este prins. Cine este hoțul? Cine a făcut nedreptatea va fi prins, scos în lumină, analizat, îi se vor cere explicații acestei persoane. Nu spun că ești tu sau celălalt, la fiecare va fi altceva. Haideți să vedem în continuare taurii.
Camizia se transformă din tarotistă în mentalistă cu ajutorul tarotului nostru transparent. Vom citi pentru voi energiile karmice. În tălmăcirea metafizică rămâneți până la sfârșit măcar o dată și ascultați această citire. Sunteți creatorii propriei voastre realități și omul spune: cine eu? Sunt la mâna destinului. Dacă eram creatorul eu, îmi cream o viață mai bună. Ești creatorul propriei tale vieți. Dar, uneori, nu știi cu adevărat pe unde să o iei și ce se întâmplă și ai impresia că ești la mâna destinului. Astăzi vom vorbi ușor despre o energie care foarte mult în perioada prezentă se manifestă, și anume zona crepusculară, energia aceasta, dimensiunea 5-a, 5D. Câți dintre voi ați auzit de a 5-a dimensiune, de 5D? Și apar maestri ai lui 5D care vin și spun: wow, acolo manifesti visul tău și vine pe pământ și gata, acum ți-ai creat toate visele tale, devin realitate. Și oamenii merg la grupuri de meditații, la tot felul de practici care acum, mă rog, poate sunt și practici benefice, nu criticăm pe nimeni. Eu vă spun din experiență și din ceea ce văd și din ceea ce eu personal văd, da? Asta vă spun. Și oamenii vin și creează aceste vise, aceste regresii hipnotice ce se întâmplă acum peste tot cu teta și cu mai știu eu ce, și creează această lume fictivă în mentalul lor și li se promite că ceea ce este acolo va deveni realitate. Și omul vine și așteaptă și cade într-o iluzie și trăiește această iluzie, această speranță, această dorință că ceea ce creează în dimensiunea 5-a mentală va veni și va coborî pe pământ. Logic, asta ar trebui să se întâmple, dar pentru că oamenii nu au cunoașterea necesară să înțeleagă ce este dimensiunea 5-a, rămân blocați acolo. Rămân blocați în dimensiunea 5-a și trăiesc în această zonă crepusculară mentală, iluzorieni. Și când vin cu picioarele pe pământ și se uită în viața lor, nu înțeleg absolut nimic din ceea ce se întâmplă în jurul lor. Și cad în depresie, cad în stări de anxietate, pentru că li se promite că ceea ce este acolo foarte real, în a 5-a dimensiune poți să faci dragoste cu cine vrei, poți să ai relație cu cine vrei, îți creezi singur realitatea ta. Cu toate acestea, noi trăim în 3D pe pământ. Și când omul vine cu picioarele aici și se uită, că cu picioarele pe pământ, vine cu mentalul cu picioarele, da? Cu rădăcinile sale, ale ființei sale. Și când o să vină, domne, când îmi vine iubitul, când îmi vin milioanele, când câștig banii, și omul se avântă în tot felul de chestiuni fără să mai judece, pentru că îi se promite că ceea ce este în 5D devine realitate mâine și face numai greșeli și pierde. Veniți cu picioarele pe pământ în această perioadă. Vă spun că Camizea nu trebuie să dăm explicații. Vă spun din ceea ce văd. Veniți cu picioarele pe pământ în această perioadă pentru că a 5-a dimensiune este periculoasă. Acum, ceea ce se întâmplă acum, în a 5-a dimensiune, nu este ce trebuie. De ce? Este pentru că mai sunt și șacali pe acolo care știu să se folosească de naivitatea oamenilor. Și dacă pierzi, dacă ai pierdut în dragoste, dacă ai un vis care nu ți se mai îndeplinește, dacă trăiești iluzoriu, poate într-o relație iluzorie cu cineva de care ești conectat și care aștept să vină, aștept să facă ceva și vezi că cealaltă persoană nu face, sau vezi că nu-ți iese ceea ce tu ai în visul tău pe pământ, eu nu spun să renunți la visul tău, dar îți spun măcar o perioadă, pentru că nu este ce trebuie acolo acum, o perioadă vină și cercetează ce se întâmplă în viața ta. Te va ajuta pe tine să faci un echilibru între cele două lumi. Lumea iluzorie a viselor noastre. Îmi doresc o iubire să fie așa, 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 dar în viața mea când mă uit este cu totul invers. Îmi doresc să fiu vindecător, să fiu, foarte multe persoane vin la mine și spun: păi, simt așa că am niște talente, le simt că am o chemare, dar nu știu care este.
Vină cu picioarele pe pământ și uite-te în viața ta ca să vezi care este chemarea. Da? Pentru că în a cincea dimensiune acum s-au deschis aceste granițe și oamenii nu sunt pregătiți și nu sunt instruiți și nu înțeleg ce se întâmplă acolo. Da? Mai bine veniți cu picioarele pe pământ, păstrați visul vostru, dar faceți un echilibru între cele două lumi. Stai puțin să mă uit și în viața mea care-i treaba aici. Dacă tu reușești să vii cu picioarele pe pământ și să cercetezi ce se întâmplă în viața ta, visul tău de acolo, din a cincea dimensiune, va prinde contur încet, încet. Dar dacă rămâi blocat acolo și nu te mai uiți ce se întâmplă în viața ta, greșești. Ambele trebuie să le ai în conștiința ta, și visul tău și realitatea, pentru că ele trebuie să se influențeze una pe alta. Este foarte greu ce vă spun aici, dar haideți să vedem ce ne spune mintea superioară. Nu toată lumea înțelege aceste lucruri. Dacă le înțelegeți, lăsați în comentarii ca să mă bucur și eu. Că măcar o parte dintre voi știți despre ce vorbim. Dacă nu înțelegeți, nu e cazul să vă exprimați frustrarea. Aici mergeți și exprimați-vă pe canalul vostru, unde înțelegeți acolo. Aceste tălmăciri sunt pentru persoane cu mentalul deschis și un pic mai avansate. Mentalul vostru superior ne spune că voi trebuie să ajungeți undeva sus. Visul vostru este undeva sus, dar există un lanț karmic care vă ține legat. Aici o toxicitate în viața voastră și trebuie voi să înțelegeți și să puneți în practică. Este că eșecurile din viața voastră sunt o treaptă pe care trebuie să mergeți până să ajungeți la acea împlinire. Omul dacă vede în visul său că, mamă, ce viață am acolo, ce job am, ce casă, ce iubit, ce nu știu ce, și mă uit în viața mea și văd un eșec, am căzut în depresie. Nu așa. Vezi eșecul din viața ta și spune, nu-i nimica. Acest eșec este doar o treaptă pe care eu trebuie să urc ca să ajung la visul meu. Vine universul și bagă-mi toate eșecurile aici, că sunt pregătit să calc peste ele. Dar omul ce face? Vine și spune, wow, în visul meu am această viață frumoasă, perfectă și în viața mea am un eșec. Să vină cineva, Domne, să mă deblocheze, să facă o vrajă, să-mi facă un ritual, să mă duc la o vindecare, să fac nu știu ce, că nu mai pot. Calcă conștient peste aceste eșecuri, învață ce trebuie să înveți de acolo, pentru că nu sunt decât o treaptă în drumul tău către crearea visului tău. Nu trebuie să vină nimeni să facă nimica. Trebuie tu singur să calci peste ele și să urci aceste trepte. Și vei ajunge departe. Lanțurile care te țin aici, în toxicitate sau fiecare despre ce este vorba în viața voastră, sunt puse special ca tu să ajungi la visul tău prin înțelepciune și prin sacrificii pe care trebuie să le faci. Din nou avem regele de spade, vei tăia lanțul acesta care te ține blocat, îl vei tăia prin acceptare și prin depășire, nu rămâi blocat aici. Dacă ceva nu-ți convine care se întâmplă în viața ta, nu fugi în a cincea dimensiune, pentru că acolo îți convine. Rămâi aici și concentrează-te pe problema pe care o ai ca să tai acest lanț karmic, să tai acest lanț de toxicitate. Omul nu dorește să se confrunte cu ceea ce este în viața sa, să duce în a cincea dimensiune, că acolo este ușor. Acolo am iubire, acolo am bani, am tot ce-mi trebuie. Dar aici pe pământ ce am? Am rațiune, da? Vino în rațiunea ta, acceptă eșecurile, calcă peste ele ca să tai acest lanț. Te văd în această lună, Taurule, vei lua niște decizii importante. Importante dacă vii cu picioarele pe pământ. Mentalul tău trebuie să tai acest lanț care te ține pe loc. Nu vrăjile și nu cine vine să te vindece. Mentalul tău te vindecă. Iată personajul care calcă peste neîmplinirile sale ca să ajungă aici sus, iar acesta este lanțul care te ține. Și spui, nu pot să calc peste ele că mă ține lanțul legat. Dar iată vine regele de spade cu spada și ce face cu această spadă? Taie lanțul. Iată, priviți cum spada cade peste acest lanț. Ce este această spadă? Este rațiunea voastră. Voi sunteți această persoană care cu rațiunea voastră, prin a înțelege ce înseamnă un eșec, veți tăia lanțul toxic și veți merge mai departe spre visul vostru. Inima, care are inteligență, ce ne spune emoționalul Taurului,
Asul de bâte. Așteptați pe cineva care să vină și să vă aducă pasiune? Dar de ce așteptați ca să vină să vă aducă cineva acest lucru? Este posibil să vină cineva care să vă aducă pasiune, energie în inima voastră. Ați văzut cum vă simțiți când cunoașteți pe cineva sau la un loc de muncă sau o idee care vă vine și simțiți un entuziasm în emoționalul vostru? Va veni cineva să vă aducă această energie. Dar sunteți voi pregătiți? Ia să vedem. Inima noastră trebuie să vibreze pe aceeași lungime de undă ca să putem să primim această energie. Un entuziasm, vedem aici, foarte frumos, veți fi pregătiți. Mi se arată foarte frumos în inima voastră, dacă sunteți pregătiți, prin cuvintele voastre, prin faptele voastre. Întotdeauna să aveți un cuvânt de încurajare. Trebuie să fiți cu picioarele pe pământ, ne apare rege de monede care este foarte bine în 3D, trăiește, și cu cât mai mult vă ocupați de viața voastră fizică, de persoanele din viața voastră, cu dărnicie, cu înțelegere, altruismul, iarăși îl vedem, Universul vă va aduce vouă o mare, mare bucurie. Deci, iată, în inima voastră, voi trebuie să fiți această persoană care trăiește în realitate. Ia să văd ce se întâmplă în realitatea mea. Mă, dacă am în jurul meu persoane care nu mă apreciază, care cine știe ce fac, eu încep în acest moment să fiu eu persoana care apreciază. Și nasc în inima mea aprecierea. Și nasc în inima mea abundența. Abundența nu înseamnă câți bani ai în buzunar, înseamnă cum te descurci cu resursele pe care le ai. Din resursa ta tu poți ajuta cu o vorbă, cu o faptă, cu un ban. Tu ești creatorul propriei tale realități, tu naști abundența în inima ta. Mi se spune prin faptele tale, aici pe pământ, că sunt foarte multe persoane care visează la anumite lucruri și văd de ce nu mi se întâmplă, pentru că tu trebuie să iei inițiativa aici pe pământ și să începi să hrănești această energie prin faptele tale. Și Universul se pare că pe Taurul va ajuta foarte mult acest lucru. Universul te va susține, dar nu-ți bagă în traistă. Să avem copacul. Copacul reprezintă neamul vostru. Sunteți la rădăcina copacului. Neamul vostru este foarte puternic. Nu mă interesează în ce neam te-ai născut. Poate că nu te-a ajutat nimeni în neamul tău. Poate că nu ți-a dat nimeni nimic în neamul tău și ai fost abandonat și ai fost ce știe ce. Neamul tău, ești la baza neamului tău aici. Fă lucruri bune pentru neamul tău. Susține-i pe cei din neamul tău. Ce este neamul tău pământesc? Familia ta pământească. Familia de sânge, dar și familia prin alianță. Soți, socrii, ce știe, veri sau ce sunt. Deci familia ta de sânge și familia ta prin alianță este neamul tău pe pământ, care tu trebuie să susții neamul tău. Nu mă interesează ce au făcut neamul tău, susține-i. Și Universul te va susține pe tine. Ce frumos! Pentru că inima ta trebuie să fie la neamul tău. Ceea ce faci, faci pentru urmașii tăi. Faci pentru rudele tale. Faci pentru cine îți este acest neam pământesc și Universul, dacă tu faci aceste lucruri, să mă duc la muncă ca să ai pe familia mea, mă duc la tot ceea ce fac, inovații, ceea ce construiesc pe acest pământ, este ca să beneficieze și cei dragi, că m-am născut în acest neam pentru că am o anumită putere și am puterea de manifestare. Tot ceea ce manifesti benefic pentru neamul tău este susținut de Univers, îți va da Universul energie, putere, iubire, abundență și tot ce vrei. Ce faci pentru neamul tău? Avem aici, asul de bâte este energia pe care o ți dă Universul, iar tu, care vii cu faptele concrete pe pământ, energia tridimensională, banii, resursele, ajutorul pe care îl dai și îți cade familia ta, neamul tău aici, peste tine, în care tu ești în mijlocul lor și Universul te susține. Excepțională această citire. Nu mai spuneți că aveți nu știu ce greutăți karmice din neamul vostru, că nu aveți nimic. Voi ați venit aici ca să aduceți o energie nouă în neamului vostru. Ce ne spun ghizii spirituali pentru Taur? În această perioadă renunțați la conflicte. Asta este primul mesaj. Indiferent unde sunt ele. Am văzut și în tălmăcirea generală că se găsesc niște rezolvări la niște conflicte. Îmblânziți-vă față de persoanele din viața voastră. Trebuie să acceptați
anumite persoane în care nu aveți încredere. Este ca o pisică sălbatică care nu are încredere în cine vine spre ea și devine așa fioroasă. Dar nu poți să știi că poate persoana care vine să te mângâie chiar vrea să te mângâie. Voi trebuie să renunțați la această atitudine în care este posibil să fi fost răniți, să fi fost abuzați, cine știe în ce situații mai mari sau mai mici, abuzuri mai mici pot să fie. Și acum sunteți cu capsa pusă. Nu toți cei care se îndreaptă către voi au aceste inițiative să vă rănească, așa că îmblânziți-vă, vi se spune. Și lăsați-i pe cei care se îndreaptă către voi mai întâi să vedeți despre ce este vorba. Deși sunt și persoane care atacă, voi, în primul rând, trebuie să acordați circumstanțe atenuante, să acordați dragoste celor care vin către voi și să renunțați la conflicte, mai ales cele care au de-a face cu vorbele aspre, pentru că veți avea vorbe luna aceasta, vedem că nu mai suportați o anumită chestiune, până la urmă spuneți ce aveți de spus și oferiți iertare și iubire celor care v-au greșit. Pentru că din acest moment nu vor mai veni persoane care să vă rănească, vedem, dacă voi, după ce ați spus ce ați avut de spus, adevărul, dreptatea și așa, trebuie să vă îmblânziți, să nu păstrați această energie a conflictului, vi se spune. Treceți peste. Ți-am spus ce mă deranjează, te-am iertat și acum eu o să-mi refac energia. Da? Și precum o pisică sălbatică care mușcă și zgârie, după aceea se calmează și vine și pune capul așa frumos și se lasă mângâiată. Și asta ești tu, pisica sălbatică, care trebuie să te îmblânzești. Te faci prieten cu persoana care vine către tine, chiar dacă persoana aceea nu are întotdeauna cele mai bune intenții, tu vei ști când trebuie să muști, să zgârii și vei ști când trebuie să fii o pisică frumoasă care toarce și care se gudură pe lângă tine. Tu ești această persoană, spun ghizii spirituali. Abține-te să muști, să zgârii. Iată, vedem aici conflictul la care trebuie să renunți și trebuie să pui capul tău de pisică sălbatică în mâna care se îndreaptă către tine, să-i lași să te mângâie și apoi iată ce frumos tu vei face o vindecare, o acceptare și în viața ta se vor schimba energiile și vei atrage persoane benefice, persoane cu dragoste și persoane care să te facă să te simți fericit. Aceasta a fost tălmăcirea. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!